Ceasul deșteptător a sunat deja, semn că studenții și-au reintrat în ritm. Vara a trecut și deja ne este dor de a vacanță. Dar, pentru că ești un student cu tendința de a vedea partea bună a lucrurilor, cu siguranță vei vedea această toamnă ca un nou început. Încet, încet, odată cu instalarea toamnei, studenții se întorc acolo unde le este locul. La facultate, în cămine, în garsoniere închiriate, în paturi suprapuse și mai ales pe terasele Clujului. Bobocii vor simți cele câteva lacrimi de regret când vor coborî din tren pe un peron pe care nu îi așteaptă nimeni. Între timp, chiriile cresc, agitația crește și ea. Iar dacă te numeri printre nefericiții care au rămas să lucreze în orașul care i-a adoptat, nu fi supărat, chiar dacă toți prietenii se întorc cu amintiri și povești de la malul mării. Vacanța mi-am petrecut-o prin țară, aș fi vrut și în străinătate, dar nu anul ăsta, poate la anul, pe la mare. Am fost la mare, munte, ceva festival de muzică din Brașov. La facultate îmi place extrem de mult. Profesorii sunt super în regulă, tineri, deschiși la minte, sunt așa pe lungimea noastră de undă, ca să zic așa, și ne ajută foarte mult. Sunt foarte interesați de educația noastră. Aproape 20.000 de absolvenți de liceu au concurat în acest an pentru locurile bugetate la cele 6 universități clujene. Oare care a fost cea mai vânată facultate din Cluj? Admiterea 2011 la Universitatea Babeș-Bolyai a continuat, să zicem așa, trendurile în ceea ce privește preferințele candidaților. Prin urmare, facultăți precum cea de științe economice sau facultatea de psihologie sau facultatea de matematică și informatică sau cea de geografie și business, cea de studii europene și cea de științe politice cu secțiile de comunicare și jurnalism au atras un număr foarte mare de studenți în continuare. În legătură cu admiterea pentru anul universitar 2011-2012, în ciuda dezbaterii foarte intense care a fost în presă imediat după rezultatele sesiunii din iulie la examenul de bacalaureat, acolo unde, într-adevăr, am observat o rată a promovabilității mult redusă în raport cu anii anteriori, a fost pornită întrebarea la nivel național cum anume vor fi afectate toate universitățile. Ei, atunci aveam noi un pronostic și spuneam că avem încredere că universitățile mari, de prestigiu, de adevărată tradiție universitară, vor atrage în continuare un număr mare de candidați din toată țara. Ei, se pare că am avut dreptate când spuneam aceasta. Prin urmare, Universitatea Babeș-Bolyai în sesiunea de vară și de toamnă, așa cum organizează de câțiva ani încoace, a adunat un număr impresionant de studenți, peste 17.000 la nivel licență, vorbim de candidați veniți din întreaga Românie, și peste 5.000 de candidați la nivel masteral. Prin urmare, și această inițiativă a candidaților veniți din întreaga țară a reconfirmat faptul că, într-adevăr, oferta de studii la nivelele de licență, masterat și doctorat sunt, într-adevăr, importante și relevante.